Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Bine ați venit, mă bucur să vă am alături, ca de obicei, la fiecare lectură. Azi voi face lectura generală pentru luna lui decembrie, așa că dacă aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Fecioară, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Dragilor, cum de fiecare dată vă aduc aminte, un aspect important și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. Acum, înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să fac așa o mică introducere, cum am făcut și la celelalte zodii, și anume să discutăm un pic despre această intrare a lui Pluton în Vărsător, care va fi pe o perioadă destul de lungă de timp, aproximativ 20 de ani, și care pe voi vă va afecta pe casa a 6-a, care este casa voastră, casa guvernată de Zodia Fecioară, casa muncii, casa sănătății și casa, ca să zic așa, îndatoririlor voastre. Înainte de a vă explica un pic cam cum stă treaba și la ce să vă așteptați, trebuie să vă aduc aminte, dragilor, că această intrare a lui Pluton în Vărsător va schimba foarte multe lucruri, în special la nivel global, dar pe plan personal, pentru fiecare zodie în parte și la rândul său, pentru fiecare persoană în parte, în funcție de cum aveți planetele în cărțile voastre natale, această intrare va aduce transformări. Se vor cere schimbări drastice, se vor cere lucruri care până acum, știi cum e, parcă ne-a lăsat Dumnezeu așa și Universul a zis, v-am lăsat pe voi să schimbați lucrurile, v-am lăsat, văd că în unele locuri nu s-a făcut nimic, atunci nu-i problemă, rezolvăm pe altă cale. Să zicem așa, eu aș vedea această intrare a lui Pluton în Vărsător ca dacă ar fi să-l relaționez cu tarotul, l-aș vedea fix ca pe un turn, da? Ca acel arcan major, turnul din tarot, dar la nivel global. Lucrurile trebuie făcute așa cum trebuie, ni se cere schimbări, ni se cere transformare, tocmai pentru că cumva era momentul. Acum, cum vă afectează pe voi, dragilor? Păi cum să vă afecteze? Unii dintre voi se știe foarte bine, nu? Ca și zodie, voi sunteți o zodie foarte calculată, o zodie care este foarte atentă la sănătatea sa, la felul cum își desfășoară activitatea în domeniul pe care îl are în ceea ce privește munca, la faptul că aveți o ordine a voastră din care de multe ori nu vreți să ieșiți sub nicio formă. Avem și polul opus, desigur, nu? Că avem și atât partea de lumină cât și partea de umbră, și la polul opus sunt persoane din Fecioară care, din păcate, nu au aceste calități, ca să zicem așa, da? Posibil din anumite aspecte astrologice pe care le poate avea în cartea sa natală. Dar cum vă va afecta pe voi? Probabil că unii dintre voi vă veți da seama că lucrurile nu au cum să fie perfecte, pentru că voi sunteți în căutarea perfecțiunii în permanență. Și probabil că vor apărea situații, începând chiar cu luna lui decembrie. De ce? Pentru că această intrare a lui Pluton în Vărsător am avut-o pe 19 noiembrie și deja începe să-și facă simțită prezența. Ea a mai fost în Vărsător, dar pe perioade scurte. De data asta a intrat și a intrat bine și nu va mai ieși decât cam peste 20 de ani. Asta ce înseamnă? Că unii dintre voi veți avea revelații sau anumite situații care vă vor face să vă schimbați un pic modul în care vedeți poate sănătatea voastră, modul în care vedeți poate lucrul, cum să spunem, o parte asta profesională, deci ceva se va schimba la voi. În mentalitate, în acțiuni, da? Și eu aș spune că
în felul de a face lucrurile. Ceva se va schimba. Că veți vrea, că nu veți vrea. Și așa cum am spus-o și la celelalte zodii, bine ar fi să nu vă opuneți schimbării. Pentru că cei care se vor opune schimbării, Pluton are grijă și spune, știi, indiferent că îți place sau nu, trebuie să faci această transformare. Că va fi pe calea aia ușoară, că va fi pe calea aia grea, de făcut trebuie făcută, transformarea trebuie să își facă treaba. Pentru că este necesar. Înainte de a începe, ia uite, eram direct cruită pe tarot, dar nu, dragii mei, cei care deja v-ați obișnuit, cum nu prea am așa mult loc aici, cei care deja sunteți abonați ai acestui canal, știți că la fiecare început de lună, aici avem luna lui decembrie, scot câte o carte din acest oracol al frunzelor de ceai, pentru fiecare săptămână a lunii în curs, da? Pentru luna respectivă, în speță, azi facem pentru luna decembrie și haideți să vedem prima săptămână din decembrie. Am aici 200 de cărți, a doua săptămână și chiar autoarea acestui oracol sugerează folosirea acestui săculeț din care eu extrag cărți. Încă una. Bun. Haideți să vedem ce vine pentru prima săptămână din decembrie. Prima săptămână avem flautul sau fluierul, aș zice mai degrabă, care îmi vorbește de o dezamăgire din partea unui prieten sau al unui iubit-iubită. Ceva care vă va dezamăgi pe voi. A doua săptămână avem fluturele. Apare o schimbare. Poate în urma acestei dezamăgiri va apărea în a doua săptămână o schimbare, dar înspre bine. Deja, vedeți cum începe să acționeze acest tranzit al lui Pluton. În a treia săptămână avem Pana, care ne vorbește despre cineva pe care tu îl cunoști sau o cunoști, da, poate să fie femeie sau bărbat, și simți și știi sau îți dai seama că nu este în totalitate sinceră cu tine. Și ultima săptămână din decembrie, ce frumos, ultima săptămână din decembrie și ultima săptămână al acestui an, avem cu acest os al dorinței, da, era undeva pe partea asta asiatică, undeva în tradițiile asiatice, cred că prin China, zona aia pe acolo, care despre ce credeți că ne vorbește? Despre îndeplinirea unei dorințe. Deci ultima săptămână din decembrie, vouă vi se va îndeplini o dorință, indiferent că este una mică sau una mare. Ceva va deveni realitate pentru voi. Haideți să vedem acum, da, cu tarotul și trebuie să vă arăt acest minunat pachet de cărți de tarot cu tematică de iarnă, cu tematica Crăciunului, al anului nou, pe care l-am achiziționat special pentru această perioadă pentru voi, să facem lecturi cu acest pachet de cărți de tarot. Și haideți să vedem ce vine pe partea profesională de-a lungul lunii lui decembrie pentru dragii mei din Fecioară. Să vedem ce vine pentru dragii și dragele mele din Fecioară în următoarea perioadă. Și avem carul, un paj de cupe. Dragii mei dragi, carul îmi vorbește de o schimbare sau e posibil unii dintre voi, nu știu dacă aveți
Unii dintre voi e posibil să fi dat vreun interviu posibil pentru vreun job. Trebuie să vă spun că mie mi-apare că vine un răspuns. Ori veți primi un apel foarte important în care vi se spune că aveți mari șanse să semnați un contract sau o înțelegere și pentru care va trebui să faceți un drum. Faptul că avem un as de spade, e adevărat, aici sunt niște bastonașe, dar este asul de spade. Pe partea asta muncii îmi vorbește de o activitate care nu are nimic de văzut cu ce făceai tu înainte. Dacă vorbim pentru cei care ați fost în căutarea unui job, ați dat ceva interviuri, dar va fi de succes pentru voi. Dar va fi de succes pentru voi. Pentru că avem împărăteasa. Iar asta îmi vorbește de lucruri pozitive care vin pe plan profesional. Dacă nu vorbim de un nou job, atunci chiar dacă unii dintre voi posibil să fie avut așa ceva conflicte cu cineva pe la locul de muncă pe acolo, care, nu știu, ori nu prea vă suportă, ori nu știu care este treaba pe acolo, cu carul, de fapt îmi vorbește de cineva care e posibil să aibă ceva împotriva ta, dar asta pe voi nu o să vă împiedice cu absolut nimic să avansați. Și e posibil chiar unii dintre voi să primiți o nouă ramură, ca să zic așa, ori avansați la locul de muncă, ori pur și simplu vi se dă o altă responsabilitate pe care poate n-ați făcut-o până în acest moment, dar pe care veți ști cum să o duceți la bun sfârșit. Adică nu va fi ceva pe care voi chiar să ziceți, domne, nu știu să-l fac. Nu, îl veți putea duce la bun sfârșit. Haideți să vedem pe plan material. Pe plan material avem justiția. Ați făcut unii dintre voi poate investiții pe termen mai lung. Nu știu, e posibil să fie avut o sentință judecătorească, mai ales că vorbim de bani. O sentință judecătorească care a fost cumva aș spune eu că în favoarea voastră. De ce? Pentru că ori ați recuperat vreo plată extra, ori primiți această hotărâre judecătorească care la un moment dat, mai ales că vorbim de bani, cu doiul ăsta de monede, o să vă cam tulbure, din păcate, dar nu va fi pe o lungă perioadă de timp. E ca și cum ai zice, a venit furtuna, a plouat, a tunat și s-a dus și încet, încet răsare soarele. Haideți să vă spun cam despre ce este vorba. Unii dintre voi posibil ori să fi primit o hotărâre judecătorească acum ceva puțină vreme, care să vă pună pe voi un pic în dilemă relaționat cu banii. Și eu aș spune că nu v-a căzut deloc bine acest lucru. De ce avem un 10 de spade? Avem un 10 de spade care v-ați dat seama că poate anumite pierderi de bani pe care le-ați avut în ultima perioadă au fost poate cauzate de anumite persoane care voi aveați încredere. Da? Și nu știu de ce, pentru unii dintre voi ați făcut o proastă investiție. O proastă investiție care v-a dus poate la ceva probleme, posibil chiar și cu legea. Dar faptul că avem un paș de spade îmi vorbește despre, în general, despre, cum să zic eu, o lecție pe care ai învățat-o din toate aceste lucruri. Și probabil că ai învățat ceva și mai important.
Și anume faptul că de multe ori nu e bine să spui lucruri importante, personale, care te privesc strict pe tine și situația ta unor anumite persoane. Da? Adică cumva termini anul, cel puțin pe planul ăsta financiar, cu această lecție foarte bine învățată. Aceea de a nu avea încredere în tot ce zboară, în tot ce este învelit frumos și încet să poate să înveți să ții lucrurile pentru tine. Sunt lucruri care nu se spun oricui sau nu se spun deloc posibil. E ca și cum ai zice, până nu te vezi cu saci în căruță, mai bine să nu știe nici vântul, nici pământul. Avem așa, un cavaler, că am vrut să văd totuși finalizarea acestei situații. Și avem un cavaler de cupe. Dragii mei, pe partea asta financiară, eu aș spune că chiar dacă au apărut aceste probleme, acest cavaler de cupe îmi spune că ele se vor rezolva. Nu va fi ceva ce nu se va putea rezolva. Ele își vor găsi o rezolvare, doar că se pare că luna lui decembrie nu va fi acea lună. Probabil o vom vedea în ianuarie, pentru că tocmai de aceea am mai pus o carte, da, mi se spune că se vor rezolva aceste situații, indiferent, acum fiecare adaptează în funcție de informațiile pe care mi le-au dat cărțile. Se vor rezolva, dar probabil că nu atât de rapid pe cât poate v-ați dori voi. Dar nici foarte târziu. Da, va fi, aș spune eu, o perioadă normală de timp, dar se vor rezolva. Nu știu dacă aici e posibil, la partea asta materială, să fie vorba și de vreun împrumut, ceva. Ori cu vreo bancă, ori cu vreo instituție, sau chiar și cu o persoană. Haideți să vedem. Pe partea asta dragostei, pentru cei care sunteți într-o pereche, ce să vă spun, dragilor, că nici n-am ce să vă spun, că e atât de fain și atât de frumos aici, că n-am cuvinte. Am un 2 de cupe, de sentimente, emoții reciproce, lucruri care le faceți în comun. Am acest 9 de cupe. Un 9 de cupe frumos care ne vorbește de sentimente care cresc, de o comunicare foarte bună, de planuri pe care le faceți în comun. Faptul că avem și un 6 de bâte îmi vorbește de o realizare pe care voi o să o faceți împreună și vă veți bucura de ea, iar către sfârșitul lui decembrie, implicit al anului 2024, avem acest as de cupe. Deci, luna lui decembrie, dragilor, pentru cei care sunteți într-o pereche, și mi-aș dori din suflet să vă regăsiți cât mai mulți, este o lună a dragostei, o lună a emoțiilor, o lună care, din punctul ăsta de vedere al sentimentelor, al iubirii, cumva nu vă veți lăsa influențați nici de această situație un pic problematică pe partea financiară, nu va lăsa să umbrească sentimentele pe care voi le aveți unul față de celălalt. Și veți încheia anul cu acest minunat și frumos as de cupe care vorbește de o reînnoire, ceva parcă crește și mai mult în relația voastră. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei burlăcei și burlăcițele mele din fecioară. Haideți să vedem ce avem aici. Avem o regină de monede. Aici voi sunteți, ia să vedem. Dragilor, această regină de monede, pentru cei care sunteți singurei, se pare că sunteți, nu știu, ați depus foarte mult efort să atrageți atenția unei anumite persoane. Avem un 6 de monede. Lucru care îmi spune că se pare că veți reuși. Da? Ați depus așa efort să atrageți atenția cuiva. Veți reuși. De ce? 6 de monede îmi vorbește de mari șanse să cunoști mai bine poate această persoană sau o nouă persoană prin intermediul unor
posibil unor persoane comune, unor cunoscuți comuni. Faptul că avem forța. Forța îmi vorbește de un foarte bun moment de a poate a vă da întâlnire sau de a găsi pe cineva nou de-a lungul lunii lui decembrie. Iar 4 de monede, eu aș spune că nu rămâneți în casă, mai ales deci toți cei care nu se vor regăsi până la această carte, sfatul cărților pentru toată lumea: nu rămâneți în casă, mai ales în ultima săptămână din decembrie. Pentru că veți pierde șanse foarte bune de a cunoaște persoane interesante și poate, de ce nu, de a vă găsi perechea. Da, nu rămâneți, să ieșiți un pic așa din zona voastră de confort. Haideți să vedem, pentru că lucrurile merg bine. Da? Sunt mari șanse să găsiți, dacă nu e acea persoană pe care voi ați spus ochii. Știu că eu aș zice, este foarte interesant pentru cei care totuși a spus ochii pe cineva și încercați din răsputeri să-i atrageți atenția. V-am spus că veți reuși. Și ca să continui istoria pentru cei care fac parte din această categorie, aș spune că chiar poate, e posibil pentru voi să faceți, de ce nu, Crăciunul poate sau Anul Nou, să-l petreceți împreună. Parcă nu puteți voi așa să ieșiți din zona voastră de confort. Țineți tare mult să stați în casă unii dintre voi. Și avem așa, un număr angelic, poate să fie data de 5 decembrie sau data de 14 decembrie, să aibă importanță pentru voi. Și îmi spune așa: ai o minte deschisă și întotdeauna ești dispusă să încerci ceva nou. Dar trebuie să fii suficient de înțeleaptă, să știi când să te oprești și să gândești înainte de a te lansa în a face lucruri. Această atenție pragmatică te va ajuta și îți va garantiza că timpul, atenția și efortul tău într-adevăr sunt semnificative. Asta e un îndemn de a fi practic. Da, de a fi atent la ce se întâmplă în jurul tău, mai ales probabil în aceste date de 5 sau de 14 decembrie, și a vedea lucrurile la modul practic. Da, nu le da 50.000 de rotocoale. Faptul că avem cifra 0, asta ne vorbește de faptul, e ca o aducere aminte, cum să spun eu, în a te gândi că, știi, limita este cerul. Că de fapt ceea ce contează este prezentul, este aici și acum. Și eu aș zice că este un îndemn de a trăi clipa, de a trăi momentul, de a trăi prezentul. Avem de asemenea 24, care poate să fie ajunul Crăciunului, da? 24 decembrie sau poate data de 6 decembrie, în care, ce ne spune, ai o inimă de aur și ești foarte abilă pentru a menține relații echilibrate și stabile. Ești loială, mai ales vis-a-vis de cei dragi ție și poți aduce acea protecție celor dragi pe care tu iubești, persoane dragi ție, cei care sunt importanți pentru tine. Iar aici mi apare generozitate. Posibil unii dintre voi chiar să faceți așa pe Santa Claus, pe Moș Crăciun, în ajun de Crăciun. Bun, haideți să vedem, dragilor, care sunt inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care voi veți interacționa de-a lungul lunii lui decembrie, sau posibil să vă regăsiți chiar inițialele voastre, care e un semn că informații din această lectură vă sunt destinate și vouă. Și avem litera B, litera G,
sunt două, să mai lipesc câteodată. Litera F. Am aici litera Y, litera X și litera H. Și mai scoate litera F încă o dată. Și încă o carte. Și litera D. Cred că e una. Da. Litera D. Inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care voi puteți interacționa sau care vor avea ceva importanță pentru voi de-a lungul lunii lui decembrie. Ce ar fi de spus că, din ce văd eu aici, avem foarte multe, pot apărea zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion, mai puțin cele de foc, Berbec, Leu, Săgetător sau cele de pământ, la fel ca și voi, Taur, Fecioară, Capricorn. Bun, haideți să vedem care este mesajul cărților pentru voi, dragilor, pentru luna lui decembrie. Lasă-te ghidat de înțelepciunea propriului tău corp. Ascultă-ți corpul, mesajele care ți le trimite, poate vis-a-vis de o anumită persoană sau de o anumită situație. Dacă tu, din punct de vedere fizic, simți că ești secat și te simți inconfortabil, atunci trebuie să iei măsuri. Pentru că atâta timp cât tu ai acea energie pozitivă în tine și nu e niciun fel de problemă, atunci te simți bine, ai o stare de bine și de fericire, abia atunci poți să mergi înainte. Este o atenționare, dragilor, așa cum bine am văzut încă de la începutul lecturii, cu această carte, care îmi vorbește de o dezamăgire. O dezamăgire din partea unui prieten sau al unui iubit sau unei iubite. Da? Ce încearcă să ne spună vis-a-vis de mesajele corpului? Știți că se întâmplă și asta se poate întâmpla oricărui zodii, nu neapărat numai vouă. Sunt momente în care, când ești în prezența unei persoane, pur și simplu simți că ceva nu e în regulă. E ca și cum corpul, propriul tău corp, încearcă să-ți transmită niște mesaje în care să spună, știi, ceva nu e ok aici, ceva nu e bine. Da? Sau poate dacă te afli, nu știu, într-o încăpere, într-o casă și simți așa, ceva nu este ok. Cumva ești îndemnat de-a lungul lunii lui decembrie să asculți de aceste mesaje subtile pe care ți le trimite propriul organism, pentru că sunt acei vampiri energetici, da, care absorb energia și ne dă dureri de cap și se întâmplă multe lucruri negative. Da? Dacă locul în care te afli, persoana cu care ești, îți dă o stare de bine și nu simți nimic negativ, atunci înseamnă că te afli în compania care trebuie. Bun, dragii mei din Fecioară, aceasta a fost lectura generală pentru luna lui decembrie. Noi o să ne mai vedem până la sfârșitul anului, în lecturile viitoare. Eu totuși vă doresc să aveți o lună decembrie cât mai minunată, cât mai frumoasă, cât mai plină de iubire, de căldură sufletească. De asemenea, pentru cei care sunteți noi pe acest canal și poate ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, vă invit cu mare drag să vă abonați. Eu vă aștept cu mare drag pe toți la fiecare lectură. Nu uitați de like-uri, nu uitați de comentarii, de distribuiri. În felul ăsta mărim această comunitate frumoasă a florilor de lotus. Dragii mei, urându-vă cât mai multă energie pozitivă, cât mai multă căldură umană și multă înțelepciune, până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!